Bună seara, dragii mei prieteni! Fac și eu acest video pentru toate trompetele care n-au loc de mine și îmi comentează la poze. Făi trompetelor, ce aveți fă voi cu mine? Fă asta care ați văzut mămăliga și-a crescut din golul de aur și ați fugit repede la amane să-l-dați. Făi și toate șopate lucrurile dacă vă că sechestrează un trămândod al vostru și vrea să vă caute părinții voștri să vă caute la o poză de pe Facebook, păi nu vă găsește în veci, că sunteți machiate. Sunteți în Photoshop băgate. Nebunelor. Fă astea care mergeți cu iubiții voștri la hotel și ziua sunteți păpușele și dimineața când sunteți și aia zice: aoleu, Doamne, am venit cu fantoma de la operă. Nebunelor. Și mai și comentați. Fă asta care vreți sprâncetele de la Nike, vreți să păriți și voi de firmă, dar de unde? De fermă. Nebunelor. Și când vă duce iubitul vostru la o plimbare, ceva și vrea să vă ducă la un suc și vă pune un pahar de cola acolo, voi vă speriați, ziceți că este apă cu întuneric. Și fă voi, în comentați, voi, în spatele telefonului. Dar dacă ne întâlnim așa, nu mai aveți cum, că vă fut un pumn de vă bat la terapie intensivă, nebunelor. Ați înțeles? Nu mai aveți figurile astea pe voi. Haide-vă în sânge să vă bată.